se numește Salonul de Primăvară și grupul de artă Amicis Craiova este reprezentat la această expoziție de 19 artiști craioveni dornici să-și etaleze noile lucrări artistice. Este primăvară și în acest anotimp artistul este focusat pe trecerea de la timpul închis, friguros, la frumusețea primăverii. Și cum s-ar putea realiza acest lucru decât printr-o tematică florală, pe cum vedeți avem foarte multe flori, peisaje în care va predomina lumina și culoarea pastelată, naturi statice calde sau vii și portrete luminoase. Ce avem de copii și mai avem o compoziție cu primăvara. Se remarcă diversitatea de tehnici grafice sau de pastel, tehnica acuarelei, acrilicului, uleiului. Prin reprezentări figurative sau non-figurative, fiecare artist captează atenția prin creații de mare diversitate tematică și tehnică, realizând acea diversitate în unitate. Pentru că, într-adevăr, expoziția aceasta este un tot unitar, dar compus de elemente diverse prin creația unor personalități artistice diferite. De exemplu, florile Monica Istică sunt însăși primăvara, cu fragilitatea lor emanată de culori pastelate. Cum să nu fii fericit de pastelurile Pușei Bărbulescu? Să folosești două culori și să realizezi o bogăție de nuanțe, de trecere de la una la alta, de la simplu la complex, cum mai zice, specific Pușei. Sau ce să mai zici de Gabi Rădulescu? Cu albastrul ei infinit, îți aduce cerul pe pământ. Eu așa simt. Subțirelul Veronica, cea mai modernă dintre noi, cu tehnica ei pretențioasă și uluitoare. Mirela Dumitrescu, noua noastră colegă, care a trăit și a câștigat existența proprie prin artă și care poate lucra orice. Mă refer la tehnică și tematică. Robert Cristoiu, colegul care surprinde cu lucrări de o sensibilitate uluitoare. Ar fi păcat să te pierdem, din păcate nu e că mai e ocupat momentan. Cârliga Ana Maria, doamna doctor, îți mulțumesc că faci eforturi mari să fii alături de grup. Dar nu uita, arta ta e măreață, dar îți va da și ție măreție. Florin Grădinaru, vechiul nostru coleg, care a arătat în timp cât de mare e personalitatea sa artistică. Azi e membru AP cu expoziții în toată țara. Am numai câțiva din colegi, dar sunt colegii noi pe care încă eu nu îi cunosc așa de bine, care sunt studenți sau care au terminat facultatea de teologie, departamentul de artă, pe care nu i-am pomenit, îmi cer scuze față de ei. Dar o să-i cunosc și o să recunosc și personalitatea și o să-i prezint și pe ei tot atât de frumos, că fiecare dintre ei sunt frumoși, într-adevăr, un spirit frumos, dedicat frumosului. Arta înseamnă frumos. Aș vrea să vă spun mai multe, dar nu sunt critic de artă, îmi pare rău. Criticul de artă nu a putut să ne vină astăzi, așa că am luat și eu un pic așa și le-am spus părerile despre colegii mei. O mai rog pe Pușa, poate mai ea să completeze, că e foarte bună la analiză. Sau măcar despre lucrurile tale. Ai ști să-ți le prezințe și ele. În primul rând, sunt fericită că pot să o ajut pe Nela în demersurile ei de a ține viu acest cercul. În al doilea rând, sunt fericită că fac parte din grup și grație lui Florin Grădinaru, care a avut încredere în mine, m-a adus în grup și iată că de 3 ani sunt în grup.
Din punctul meu de vedere, toate lucrările sunt grozave. Și spun asta pentru că eu, fiind un autodidact, eu gândesc la modul că autodidactul are o libertate de exprimare pe care cei cu școală nu o au. Adică eu îmi permit să încalc reguli, îmi permit să nu respect anumite reguli, cum au făcut de fapt mulți alții, și să pictez așa cum simt eu. De altfel, fiul meu, care este arhitect și care lucrează în domeniul inteligenței artificiale, așa m-a sfătuit. Nimeni pictează cum simți. Și picturile mele sunt în funcție de starea mea sufletească, de liniște sau de zbatere sau de căutări. Cele două lucrări ale mele, cea pe care a elogiat-o Nela, este un pastel în ulei, o natură statică. Cealaltă este un omagiu adus primăverii, o alegorie, pe care eu am intitulat-o Iarna nu uită primăvara. Ce să zic, mie îmi place mai mult să mă joc cu culorile. Nu îmi propun să fac neapărat o operă de artă, ci îmi place să mă joc cu culorile. Și cred că și ceilalți colegi ai mei asta fac, dar eu cred că despre lucrări cel mai potrivit ar fi să vorbească Florin, care este și membru APE și are o altă pregătire. Eu evit să vorbesc întotdeauna despre, Da. așa, ca un critic de artă, pentru că nici eu nu sunt critic de artă. Da. Nu am studiat nici un pic disciplina asta. Da. Și cred că nu prea se pupă cu creația. Că dacă vrei să creezi, mai bine să nu te lași influența, să nu studiezi foarte mult ce fac ceilalți. Exact ceea ce fac. Ca să le critici, trebuie să le studiezi bine. Sau poate la urmă te Nu, critic de artă nu înseamnă neapărat critic. Da, putem să ne dăm cu părerea. Eu, când ziceați de operă de artă, că nu aveți pretenția că sunt o operă de artă, dar eu cred că și ale noastre și ale tuturor sunt operă de artă în sine, câtă vreme făcut cu pasiune, cu dărire, cu sinceritate, așa, orice. Eu îi felicit. Din sfera asta e o operă de artă. Îi felicit pe toți colegii mei pentru implicare, pentru talent și sper să fim mai mulți și mai inimoși puțin, mai inimoși. Generația tânără să vină un pic cu Să punem niște muzică. elan. Da. Mulțumesc mult!